Trebuie să combine diplomația și puterea economică cu forța brută, pentru a deveni suveran măcar pe bucățica lui de galaxie. Dimensiunea jocului este variabilă, putând merge de la 3 planete, caz în care nu va dura mai mult de o oră, până la multiple sisteme galactice, ce cuprind fiecare 10 de planete. În joc sunt diferite resurse aflate pe o foarte mare varietate de corpuri cerești. Jucătorul poate construi structuri la sol sau orbitale, inclusiv orașe sau platforme defensive. Diplomația permite formarea și ruperea de alianțe prin care se dezvoltă relații economice sau sunt impuse blocade planetelor inamice. Flota din joc poate cuprinde 10 sau sute de nave. Există mai multe tipuri de unități, de la nave imense cu o mare putere de foc până la escadrile de bombardiere sau nave de escortă. Cel mai bun joc din topul de azi este un shooter. Compania care l-a lansat ne-a obișnuit cu creații de avangardă, precum Soldier of Fortune, Quake, Tony Hawk's, Doom și Call of Duty. Acesta din urmă cu indicativul 4 și nume de cod Modern Warfare tronează pe primul loc cu vânzări de circa 7 milioane de copii în întreaga lume. Ținând cont de lumea modernă în care trăim și de situația internațională, anii 40 ai celui de-al doilea război mondial nu mai prezintă interesul de care se bucurau cândva. Poate de aceea Call of Duty 4 are subtitlul Modern Warfare. Aducând lucrurile într-o ficțiune care pare destul de plauzibilă, producătorul reușește să realizeze un joc cu multă greutate. Call of Duty 4 se constituie într-un shooter excepțional, atât în modul multiplayer, cât și în minunata campanie single player. Call of Duty 4 Modern Warfare înarmează jucătorul cu arsenalul avansat al zilelor noastre și îl trimite în cele mai periculoase zone de pe glob pentru a înfrunta inamici periculoși, care amenință întregul pământ. Personajul este un soldat din trupele US Marines sau SAS, într-o poveste plină de răsturnări de situație în care va folosi o tehnologie sofisticată și va coordona forțe aeriene și terestre pe un câmp de luptă în care viteza, acuratețea și comunicarea sunt esențiale pentru obținerea victoriei. Cel mai adesea, ideea de joc, fie el și pe computer, este asociat cu distracția, cu petrecerea timpului liber sau, de către părinți, cu pierdutul vremii. Metodele educaționale și pedagogice se schimbă și ele odată cu revoluția informatică. Sintagma soft educațional a intrat de ceva vreme în școli. De ce n-ar intra și sintagma joc educațional, cunoscută fiind aplecarea tinerei generații către ideea de joc pe computer? Pentru elevii de la o școală din apropierea Parisului este ora de joc, dar cu o mică diferență. Aici, ei și profesorii ajută la dezvoltarea unui nou tip de joc pe computer ca parte dintr-un proiect european mai mare. Scopul declarat este de a îmbina jocul pe computer cu instruirea pentru a forma baza viitorului învățământ electronic. Profesoara de specialitate supraveghează acum unul dintre teste. Dezvoltătorii jocului au solicitat-o să experimenteze proiectul Electro, un joc despre electricitate în 11 sesiuni, iar rezultatul va fi utilizat pentru îmbunătățirea ulterioară a lui. Intenția lor este de a dezvolta o metodologie pentru crearea jocurilor educative, un proiect care să poată apoi fi aplicat la toate disciplinele școlare. Din perspectivele ultimilor ani, jocurile pe computer s-au dovedit a fi cele mai de succes forme ale activităților recreative. De aceea, rețeta pare a fi destul de simplă. Mai întâi sunt puse în evidență principiile și forța de motivație, elementele fundamentale de succes ale jocurilor pe computer, apoi preluate aceste ingrediente secrete și utilizate în procesul de învățământ. Deocamdată, jocul Electro ajută doar la învățarea fizicii, în special propagarea luminii și cum se creează umbrele. S-a ales fizica pentru că este predată la fel și la aceeași vârstă în Austria, Belgia, Franța și Germania. În această sesiune, elevii încearcă să pună o bobină într-un locaș special. Proiectul este coordonat de laboratorul Mixed Reality din Köln și abordat sub aspect multidisciplinar.
Lucrează împreună proiectanții de jocuri pe computer cu experți în educație, știința cogniției și psihologie și cu toții s-au oprit la formatul unui joc de aventuri care s-a dovedit ideal pentru învățat. Nu se face niciun fel de distinție între procesul educațional, joc și mediu. Toate acestea urmează să se integreze astfel încât elevul să nu-și dea seama că, de fapt, el învață, lucru care deja s-a remarcat printre cei care au jucat acest joc. Acțiunea jocului Electro are loc în 2026, data următoarei eclipse solare în Europa. Jucătorul este și eroul povestirii, un fel de thriller de genul Codului Da Vinci. Desfășurarea jocului generează suspans, care induce motivația de a merge mai departe și a înțelege secretele. Personajele sunt foarte credibile, precum spiritul lui Galilei, care generează emoție și curiozitate. În acest fel, elevii sunt antrenați și învață foarte multe lucruri. Pentru vârsta adolescenței, credibilitatea este esențială. Pe măsură ce jocul este în plină construcție, o echipă de la Universitatea din Graz, din Austria, a testat care tip de personaj ar fi mai eficient în a încuraja tinerii să fie interesați de joc și astfel să continue să învețe. Ei trebuie să decidă cum va trebui să arate personajul principal Galilei, un desen animat sau o imagine realistă, dacă figura lui va fi prietenoasă sau sinistră. Cercetătorii au constatat că grupul țintă testat preferă figuri realiste și colorate, iar celelalte aspecte depind de personalitatea fiecărui jucător. Cercetătorii jocului Electro de la Centrul pentru Imagistică Avansată din Magdeburg s-au preocupat să vadă ce rol joacă emoția în procesul de învățare. În acest scop, au afișat clipuri cu personaje animate sau realiste, însoțite de aprecieri pozitive sau negative, cu sau fără expresii faciale, și au măsurat activitatea cerebrală. Applaus. Applaus. Absage. Absage. Verbrechen. Verbrechen. Experimentele au demonstrat că figurile animate de emoții stimulau o parte suplimentară din creier și astfel ajutau elevii să-și amintească mult mai eficient informațiile aflate deja în memorie. De asemenea, s-a mai constatat că și o poveste bine închegată este absolut necesară. Studiile neurologice au scos în evidență faptul că noul joc educativ, care introduce elevul într-un mediu tridimensional și îl confruntă cu diferite provocări, produce efecte de durată, comparativ cu instrumentele clasice de învățat, precum cărțile sau audierea cursurilor. Verdictul tinerilor elevi după încheierea unei sesiuni este aproape unanim. Au aflat foarte multe lucruri utile. Este interesant pentru că are foarte mult suspans. Galilei era un pic nervos pentru că vorbea într-una. Georges, peut-être que tu peux essayer d'activer le détecteur avec la torche? În ceea ce privește fizica, jocul m-a ajutat foarte mult. Observațiile lor vor merge la dezvoltătorii care vor rescrie jocul pentru următoarea sesiune. Ceea ce au apreciat cel mai mult elevii au fost experimentele, pentru că erau interactive și astfel erau absorbiți de joc. Nu se știe dacă forma finală a lui Electro va fi lansată comercial, dar abordarea multidisciplinară a proiectului a dovedit un lucru. Este posibil să înveți foarte multe lucruri utile dintr-un joc distractiv și captivant. Amicii noștri de la Arena Cyber League, care au organizat ceva competiții destul de interesante în materie de gaming în România, s-au decis să-și extindă portofoliul, drept care veți putea juca încă 2 noi jocuri în regim de competiție. Este vorba despre Call of Duty și despre StarCraft. De ce StarCraft? Pentru că este un joc destul de vechi. Ei bine, pentru că în iulie se pare că va apărea mult așteptatul StarCraft 2. Call of Duty 4 a fost adăugat pe lista de competiții ACL. Comunitatea online de Call of Duty nu putea fi neglijată, iar vocea gamerilor a fost auzită. Tocmai de aceea Arena Cyber League deschide noul campionat național de Call of Duty. Înaintea începerii campionatului, Arena va organiza un LAN party cu premii în bani. În weekendul 3-4 mai 2008 va avea loc competiția LAN de COD 4, la care sunt invitați toți pasionații acestui joc și nu numai. Competiția se va desfășura în 2 faze, faza grupelor și play-off. Modul de desfășurare detaliat atât al grupelor cât și al play-off